Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă aștept cu mare drag acolo. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem. Bun, pentru tine au ieșit deja două cărți. La bază avem Diavolul și Asul de cupe, 2 de cupe. Multe emoții pe care le văd eu aici, fie legate de un cuplu, fie legate de o colaborare importantă. Pentru unii văd aici o conexiune cu zodia Capricorn. Poate să fie și că ești într-un moment de responsabilitate al vieții tale. E un moment în care ți se cere să-i coordonezi pe ceilalți, să-i ajuți. Dar ce mai văd eu aici e o nouă poveste de iubire care se poate naște. Noi emoții, noi pasiuni. Poate să fie și un sentiment de pace pe care tu îl ai, dar aici are legătură în special, să știți, cu partea profesională, cu partea financiară. Ce mai văd e că te afli într-o perioadă de putere. Da? Poate să fie și o perioadă în care tu ești persoana care îi ține uniți pe ceilalți. Poate să fie și o perioadă în care te axezi foarte mult pe partea materială a vieții. Pentru unii văd aici că e ca și cum sunteți într-un compromis cu cineva. Pentru tine avem 9 de bâte, Steaua, o conexiune cu zodia Vărsător. Avem aici. Pentru tine ce văd eu aici e o perioadă în care e ca și cum te simți obosit. Steaua reprezintă o conexiune cu o persoană importantă, dar steaua de asemenea poate să reprezinte și o revelație. Da? E o revelație foarte puternică pe care o aveți. Ce mai văd aici? Poate să fie și o perioadă a vieții tale în care începi să vezi lucrurile așa cum sunt. Mai poate să fie și că apare o speranță, apare ceva nou, însă văd o oarecare oboseală, o oarecare așteptare în care tu ești pus. Hai să vedem despre ce e vorba cu 9 de bâte, că văd pe cineva care stă și păzește aici ceva. Asul de spade a ieșit, deci ești într-un moment, uite, în care ceva nou se arată la orizont, o regulă nouă, o lege nouă, o idee nouă pe care o ai. Și aici avem Marele Preot și 7 de spade. Ei, poate pentru unii are legătură și cu un moment în care vă e teamă să mai încercați ceva nou, tocmai din cauza unor dezamăgiri din trecut. Și aici e ca și cum vi s-a trădat încrederea la un moment dat. Mai vreau o carte. 6 de spade, 8 de bâte. Cineva ar vrea să facă un drum către tine, dar e foarte temător, da? E foarte obosit, nu știe ce să facă, să vină, să plece, să se apropie de tine. Pentru unii văd aici că așteptați și un răspuns din punct de vedere profesional sau financiar. Da? Și avem așa 2 de cupe. O persoană nouă care se arată la orizont în viața ta. Tot 2 de cupe poate să însemne și o persoană care își dorește să te cunoască mai bine, dar e ca și cum persoana aceasta ajunge la tine prin intermediul internetului sau prin mediul online. Regele de bâte, Cavalerul de spade. Simt eu că are legătură și cu un personaj aici foarte curajos, foarte dur. Prințesa de cupe, Cavalerul de monede. De parcă e o întâlnire între o femeie blândă, iubitoare, sensibilă, copilăroasă și văd aici un bărbat mai sigur pe el, mai stabil, un bărbat ceva mai mare ca și ani, ca și statut. Poate să fie și o persoană pe care vă puteți baza, poate cineva care are un loc de muncă stabil. Dar simt eu aici energia unei persoane noi. Este vorba despre o persoană total diferită față de ceea ce ați avut până acum. Ceva în care, uite, ideea de prietenie, văd aici că e foarte importantă. Pentru casa ta avem Asul de monede. Da? Un nou început,
o veste bună care apare legată de bani. Asul de monede poate să reprezinte și faptul că îți cumperi ceva nou pentru casă, apare ceva nou în casa ta, în sufletul tău. Tot asul de monede poate să reprezinte și o persoană nouă care apare în viața ta. Dar eu așa simt că e ceva nou, palpabil, e ca și cum îți cumperi ceva nou. Pentru casa ta mai avem așa, prințesa de bâte și temperanța. O conexiune cu un săgetător. Aici e ca și cum reușești să-ți găsești echilibru, reușești să-ți așezi totul astfel încât să fie în echilibru. Unii mai simt aici că sunteți într-o perioadă în care sunteți dornici să încercați lucruri noi, sunteți dornici să experimentați tot felul de lucruri noi, care, da, pot ține de viața privată. Și avem 6 de monede, cavalerul de cupe și împăratul. Deci poate să fie cineva care își dorește să îți vină în casă. Poate e cineva care își dorește să se apropie de tine. E cineva care își dorește să te cunoască poate mai bine. Dar poate să fie și un bărbat cu autoritate din casă și din familie. Cavalerul de bâte. Uite, foarte mult entuziasm, foarte multă energie cu acest cavaler de bâte. Putem să discutăm și despre o persoană care vine către tine cu viteza luminii. Este vorba despre o persoană sensibilă, stabilă. E vorba de cineva căruia îi place așa să se aventureze. Aici eu nu văd energia unei persoane stabile, ci mai degrabă pe tine te văd ca într-un nou început, te bucuri de viață, ai o energie bună și văd pe cineva care ar vrea să atenteze la așa ceva. Da? Nu e neapărat o persoană rea, dar e un personaj care e ca și cum se încarcă, da, cu energia ta. În curând, Marea Preoteasă. În curând, niște secrete pe care le afli. În curând, văd aici o legătură pe care o poți avea cu o persoană înțeleaptă, o persoană care are o cunoaștere mare, o persoană undeva suspusă. Judecata 2 de spade, o tăcere ia sfârșit sau o veste care apare și care, știu eu, te pune sau te face să taci, da? E o veste care te lasă fără cuvinte. Uite, avem cavalerul de spade, 5 de monede, faetonul, deci un personaj aici care e foarte grăbit, poate cineva care are probleme cu un drum. Mai vrea o carte. Marele preot. O conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță avem aici. Deci poate să fie o veste care apare de la un profesor, un mentor, poate să fie vorba despre o persoană suspusă. Putem să discutăm și despre un personaj mai dur din fire. Poate să fie vorba despre cineva care are autoritate. Dar văd aici și o clarificare pe care o ai. E o veste care e ușor apăsătoare. Eu așa cred că are legătură și cu ceva teoretic sau cu niște vești care apar de la o persoană dragă. 9 de monede, deci e ceva legat de bani aici. Deci o veste pe care o primești privind sfera financiară. Împărăteasa în viitor. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. În viitor aici văd un moment în care tu poți să ocupi o poziție de conducere, da? Mai ales dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, intri în contact cu o femeie care se află într-o funcție de conducere, se află undeva sus și tot împărăteasa asta poate să reprezinte și faptul că în viitor te concentrezi foarte mult pe partea materială, te concentrezi foarte mult pe bani, pe un proiect, dar văd aici clar o veste extraordinar de bună. Dar avem și un 10 de spade, dragilor. Deci poate să fie vorba despre un sfârșit, ceva care ți aduce eliberarea, ceva care ți aduce bucuria. Regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru unii poate să fie și că, nu știu, finalizați ceva legat de o rivală. O persoană pe care nu o suportați sau persoana asta nu vă suportă. E un personaj aici foarte energic, foarte pasional. Mai vreau o carte. Prințesa de spade. Poate să fie ceva legat de o persoană care e foarte curioasă.
poate e cineva care studiază, poate e vorba de un personaj care vrea să te întrebe ceva. Persoana aici e foarte curioasă, deci femeia asta e foarte curioasă. În legătură cu un sfârșit. Deci femeia asta este teamă în legătură cu un sfârșit. Avem 5 de spade. Cinci de spade. Deci e o oarecare, cum să zic eu, nedreptate. Mai vreau o carte. Regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci vorba de o veste care apare din punct de vedere financiar, dar poate avea legătură și cu un personaj foarte stabil pe el, foarte matur. Ce nu știi tu? Regina de monede. Din nou o legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. E o femeie aici care lucrează cu banii sau e vorba de o femeie care lucrează de acasă, e vorba de o femeie stabilă material, foarte bine organizată, este o femeie darnică din fire, dar poate să fie și că tu nu știi ceva legat de sfera profesională sau ceva legat de bani în general. Poate să fie și sănătatea cuiva. Șapte de monede, 8 de monede, 7 de spade. O persoană care se simte aici mințită, furată, poate să fie cineva care, nu știu, ascunde ceva legat de muncă, legat de bani. Șapte de cupe, 8 de spade. Nu știu, parcă e cineva căruia nu ies niște calcule. Deci e un blocaj aici, care, uite, poate avea legătură cu mai multe opțiuni. Deci cineva care are mai multe opțiuni. Cineva care are mai multe căi. Da? E o persoană care e puțin obsedată. Nu știu, se gândește foarte intens persoana asta. Și uite, avem turnul și magicianul. E o femeie aici care se strofoacă, da? Să găsească o soluție. Ia să vedem noi ce-i cu femeia asta. Da, e o persoană care te respectă. Este o persoană, în general, respectată în societate. E o persoană dreaptă, corectă și e ceva legat de un copil. Deci fie e ceva legat de un nou început, fie este ceva legat de un proiect nou, de o etapă nouă, o situație nouă. Mai vreau o carte. Și avem casa și ofițerul. Deci poate să fie o decizie oficială aici, privind casa. Sau privind o instituție de stat, poate să fie și asta. Pe neașteptate 10 de monede. Pe neașteptate, nu știu, iei cina, prânzul cu cineva drag ție. Pe neașteptate, aici văd și o întâlnire, fie cu o prietenă, fie cu familia. Pentru unii poate să fie și o veste bună privind o adunare de oameni, o ședință, privind niște colegi de la locul de muncă. Pe neașteptate poate să fie și ca o zi de sărbătoare, așa, pentru unii dintre voi. Ia să vedem noi cei cu 10-le ăsta de monede. Pe neașteptate. Ceva parcă e întors aici. Ermitul spânzuratul, o legătură cu zodia Fecioară, zodia Pești, da? Pe neașteptate. Ce mai văd eu aici? Că poate avea legătură toată povestea asta cu un personaj care, nu știu, pune pauză, cineva care vrea pauză, cineva care se sacrifică. Poate e vorba de o persoană care vine către tine, da? Dar e un personaj, repet, care suferă sau e un personaj care are probleme pe suflet.
Uite, avem un rege de cupe cu 3 de spade și cu cavalerul de spade și cu un 2 de monede. Deci un personaj aici foarte instabil din punct de vedere emoțional. Uite, parcă e cineva care merge pe două cărări, pe două drumuri. Acum, sperăm că e doar afigurat. Ia să vedem noi. Da, 5 de bâte. Pe neașteptate, uite, un personaj agitat, gelos. Cineva care nu știe ce vrea. Și avem 5 de monede, deci poate să fie ceva legat de o problemă de sănătate a acestui om sau ideea asta de a se simți singur, abandonat, lăsat deoparte. Și avem așa, ghinionul, moartea și inamicul. Deci cineva care are o problemă foarte mare aici, simt eu. E ca și cum cineva pierde ceva. Poate are legătură cu un personaj care e foarte, foarte supărat din ce văd eu aici. Și o persoană care are foarte mare speranță. Deci omul ăsta are speranță aici. Uite, e un bărbat pentru cei mai mulți dintre voi. Un bărbat cu speranță mare, dar e un personaj și gelos și agitat. Și uite, avem niște minciuni aici. Parcă cineva e prins la colț, așa, cu minciunile. Ce o să te mire în toată povestea asta? 9 de monede, da? Niște bani pe care îi primești, o împlinire pe care o ai, o încredere mai mare în tine, o independență financiară la care reușești să ajungi cu 9 de monede. Ia să vedem. Și e și cavalerul de cupe, stați așa că e interesant. Și îndrăgostiții, wow, o legătură cu zodia Geme pentru unii. Dragilor, ce o să vă mire aici are legătură și cu dragostea, da? Fie are legătură cu faptul că întâlniți o persoană care vă oferă o foarte mare încredere în voi, fie are legătură și cu o invitație pe care o primiți de la cineva, nu știu, într-un loc luxuriant, într-un loc special, într-o vacanță specială. Da? Regele de bâte, ia uite, e un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el, foarte hotărât. Și regina de cupe și roata destinului. Deci eu cred aici că e vorba de o întâlnire de destin. Asta o să te mire pe tine. 10 de cupe. Hai că mai frumos de atât nu se putea. Deci ce o să te mire pe tine aici are legătură și cu o realizare profesională, dar și cu una personală. O familie fericită, un ideal pe care îl aveți. Ia uite, avem și 6 de monede, deci e și cu un cadou, e și cu bani. Ia să vedem ce spune și tarotul ăsta, ce o să te mire. Wow! Falsitatea, dragostea și văduva, da? Poate e cineva care vrea să facă cunoștință cu o persoană. Pot fi și niște minciuni vechi aici. O pasiune veche care se reaprinde. Pentru că e o situație încurcată, din ce văd eu. E ca un context în care sunteți puși. Poate cineva care are emoții în fața ta. E o alegere în dragoste pentru unii. Și văd eu că e cu mare noroc, dar parcă e ca o adunare de oameni aici. Parcă sunt mai mulți oameni la mijloc. Și am întrebat despre ce e vorba și mi-a ieșit un cufăr cu bani. Hai să vedem ce zice acest oracol. Ei, oracolul vorbește așa, despre un suflet pereche, despre o relație cu pasiune, chimie, dar avem și un obstacol. Da? Poate să fie un blocaj într-o relație sau o persoană care se simte blocată. S-a mai întors o carte și avem așa, da, deci se explică, e ca și cum ți s-a pus un blocaj într-o relație, într-o colaborare, într-o poveste de iubire sau ceva nu s-a legat până acum. Și apoi mi apare așa, o nouă persoană, o persoană necunoscută, o regină a întâlnirilor, da? Întâlniri, abundență, oportunități. Deci eu cred că are legătură cu un blocaj care apare pe o parte și o altă persoană care apare la orizont. Uite, poate să fie o persoană pe care o cunoști prin intermediul locului de muncă. Sau poate să fie ceva legat de un copil sau de o persoană mai tânără.
Am mai vrut o carte. Ce o să te mire? O relație serioasă, o uniune, o căsătorie, un parteneriat. Și uite, avem o surpriză, da? E un bărbat mai tânăr aici, care îți face un cadou, o surpriză sau o persoană care, știu eu, călătorește mai mult. Poate să fie și o persoană mai tânără, destinată. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.